Hei! Cine ești? Oh, sunt partenerul tău de laborator. Am numărul de la prietenul tău. Băiatul Creț, nu? Da, eu sunt. Mă întrebam dacă ai timp să vii la mine să studiem pentru proiect în seara asta? Sigur, dar trebuie să mă întorc până la 8 acasă. Bine atunci. M-am distrat în seara asta. Sper să luăm notă mare. Și eu? Ți-au plăcut pastele pe care le-am pregătit pentru tine? Normal, au fost delicioase. Haha, mă bucur mult. Hei, nu ai venit la școală azi? Ești bine? Da, doar că nu am avut chef să vin azi. Ești atât de norocos. Chiar sunt frumoasă. Frumoasă? Da, nu-ți place să-ți spun așa? Ba da, chiar îmi place, frumosule. Vrei să mai vii la mine azi? Sigur, vin după școală. Bine, ne vedem atunci. Doamne, nu pot să-mi scot melodia aia din cap. Se melody. Aia pe care ai pus-o, am uitat cum se numește. Ha, te referi la Lolita de Kilophonic? Da, exact. Îmi place mult, ai gusturi bune. Mulțumesc, frumoasă. Hei, nu ai mai fost la școală de o săptămână, ești bine? Da, am avut un accident și sunt în spital. Doamne, ce s-a întâmplat? Nimic prea serios, nu-ți face griji. Bine, dar o să trec pe la tine după școală să văd cum ești. Bine, iubită. Ne vedem curând. Sigur, draga mea. Hei, bună! Bună. Mulțumesc că ai venit să mă vezi, a însemnat mult pentru mine. Da, normal. Ce ai? Nimic. Bine, sper că geaca mea ți-a ținut de cald până acasă. Da, mi-a ținut. Spune-mi ce ai, simt că nu ești bine. Am găsit țigări în buzunarul tău. Oh, Serios? Poți să spui doar oh? îmi pare rău, iubita, mă ajută să mă relaxez. Dar știi cât de mult urăsc persoanele care fumează? Știu. Bine, merg la somn. Bine, frumoasa mea, noapte bună. Noapte bună.